copreședinte al Partidului Verde European. Motivul pentru care v-am invitat este unul ce ține de politica europeană, de viitorul politicii europene, de lucrurile pe care le discutați dumneavoastră în fiecare zi, văzându-le că vin de la Parlamentul European, dar și de o premieră, să zicem, în Parlamentul European, care ține de viziunea mea politică și de ceea ce voi oferi eu românilor și tinerilor acestei țări. Am decis ieri să fac pasul spre familia politică a verzilor europeni. Sunt de ieri primul român care aparține acestei familii politice și voi explica și voi rezuma ceea ce m-a îndemnat să fac acest pas și ceea ce cred că ar trebui să fie viitorul în această zonă în România. Cred că avem un moment de cotitură major în Europa, nu doar în România. Și vă spun de ce. Și mă refer la economia spre tranziția verde, care este economia viitorului Uniunii Europene. Iar această economie care se întâmplă, care se va întâmpla, de care fondurile noastre sunt legate, nu este suficient explicată acasă, nu este suficient înțelesă acasă, nu este suficient acceptată acasă și eu cred că o mișcare verde reală în România ar avea un rol, în primul rând, de a informa, de a media, de a aduce beneficii oamenilor acestei țări, de a-i face să înțeleagă că sunt foarte multe oportunități la mijloc și de a face din România un câștigător și nu un perdant, nu o frână de mână în calea unui fenomen care se întâmplă la nivel european. Bun, dincolo de asta, mai suntem într-un moment de cotitură și pentru foarte mult din publicul românesc. Să o zicem pe cea dreaptă. Avem o foarte mare demobilizare față de politică. Foarte mulți oameni care spun, eu nu mai particip, eu nu o să votez, mai ales tineri. Aici avem o mare, mare problemă, pentru că între 2019 și 2024 avem peste jumătate de milion de noi votanți care au împlinit vârsta de 18 ani, care nu se regăsesc în zona politică și a căror teme nu se regăsesc în discuția politică. Citesc câteva teme ale tinerilor dintr-un sondaj IRES care nu există în societate. De exemplu, frica lor pentru schimbările climatice. De exemplu, frica lor pentru sănătatea mentală. Știați că pandemia a avut efecte devastatoare asupra tinerilor, asupra unei generații întregi. A avut efecte traumatice asupra lor. Dincolo de asta, chestiuni de identitate, chestiuni de abandon școlar, chestiuni de educație și de viitorul educației, de oportunitate. Tinerii se mută mult mai târziu din casa familială, pentru că nu-și permit. Se mută în jur după 30 de ani. Ori asta nu era cazul acum câteva decenii. Nu au oportunități. Bursele, egalitatea burselor, și asta e o temă pe care, la care țin foarte mult în Parlamentul European, ca bursele europene Erasmus să fie mai substanțiale, pentru că 500 de euro de anul trecut sunt doar 420 anul ăsta din cauza inflației. Și studenții și tinerii sunt foarte afectați de inflație, pentru că, de ce? Costurile de energie, costurile de mâncare, costurile de învățare sunt inflaționate mult mai mult decât o arată cifrele oficiale de inflație. Deci, practic, banii lor sunt mult mai afectați decât banii noștri în general. De aceea, eu consider că în politica românească asistăm un pic la o împotmolire a partidelor politice într-un discurs vechi care nu are de-a face cu lumea reală, lumea viitorului, cu economia viitorului și cumva o mediană care duce spre populism. Așa. Deci noi, politicienii mulți, doar răspund ceea ce temelor care cred ei că sunt populare în zona populației și nu încearcă nici să educe, nici să zică pe românește, domne, asta se întâmplă la nivelul Uniunii Europene, putem câștiga din asta, trebuie să câștigăm. Nu să mințim poporul, să zicem că nu, vom bloca la nivelul Uniunii Europene nu știu ce. Aia e o minciună. Eu prefer să zicem adevărul. Și mai mult de atât, consider că mișcarea verde din România, care până la urmă există într-o manieră destul de mică, organizată în mici partide, divizată, eu cred că are nevoie de putere și de coerență, pentru că este nevoie de a traduce ceea ce se întâmplă la Bruxelles pentru România, de a traduce și de a face din România un stat învingător și din tinerii acestei țări state învingătoare. O să detaliez un pic în a doua parte și pe partea de politici, dar vă zic doar faptul că vedeți PNRR-ul, unde există 6 măsuri mari și late, ceurile de la 1 la 6, totalizând 15,2 miliarde de euro, care toate
toate sunt legate de condiții de mediu, de sustenabilitate. Urăsc cuvântul ăsta, că lumea nu înțelege ce e aia sustenabilitate. Da, cu economia circulară, cu a nu mai produce deșeuri, a nu avea un aer mizerabil cum îl avem în capitală sau în Cluj sau în alte orașe ale țării. Toate aceste chestii înglobate înseamnă, zicem, condiții de sănătate, zice, de sănătate pentru oameni. Despre asta e vorba. Nu doar PNRR-ul, dar și fondurile europene sunt legate de mediu. Deci, practic, dacă noi zicem că toată această politică nu este importantă, zicem că, de fapt, toți banii europeni nu sunt importanți. Și gândiți-vă că sunt un plan Marshall pentru România. Asta am vrut să vă transmit astăzi. Sunt încântat să fac acest pas, care este un, după mine, un pas poate curajos, pentru că nu a mai fost făcut în România. Nu știu care este publicul care va rezona, dar cred că necesar pentru politica viitorului României și pentru mobilizarea unor oameni care zic că astăzi sunt demobilizați. Dacă îmi permiteți, îi voi da cuvântul și doamnei copreședintă Terry Reinke ca să vă spună câteva cuvinte din punct de vedere european și înainte să luăm întrebări, vom mai zice două, trei lucruri în a doua parte despre politicile care vă interesează, că știți, motorul cu combustie, calitatea aerului, pădurile, toate aceste teme sunt importante. Terry, would you like to tell the press a few words? Absolutely. Thanks again for being here today. It's really wonderful. Thanks for inviting us. And from my side, I'm very happy to be here. Not because I haven't been in Bucharest for, not only because I haven't been in Bucharest for quite a while, but also because it's a very happy reason to be here, to welcome you in the Green Group in the European Parliament. And I can tell you there was a lot of positive response yesterday when we voted on the fact that Nico would join our group, and that's not only because we are obviously very happy to have an MEP from Romania joining, but also because a very big number of MEPs in our group had already been working with you in a number of committees, and I think they could really tell that you are a hardworking and a very committed and also a very influential member of the European Parliament. So I think it's a very big win-win situation, and as you probably know, this is coming at a very critical moment for us as Greens in Europe, because we are now in the phase where the Green Deal, this big transformation effort, a big package of different laws that are shaping the future of the European Union, are starting to be finalized. We are now moving into the phase where the things that we have for a long time discussed are really shaping into reality. And obviously, a transformational process like this should be shared across the European Union. And this is why it is absolutely fantastic to have a Romanian voice in our group to discuss about these issues. And when I speak about the Green Deal, I obviously speak about the regulatory proposals that are on the table now. For example, speaking about the phase out of the combustion engine in the European Union until 2035. But I'm also speaking about the investment possibilities we have, because the Green Deal and the green transformation is not only about climate goals, it also has a lot of economic opportunities. And we want to see the European Union to take a very clear stance in this and to make investment available, for example, to boost the building of renewable energy, to have better insulated housing. And I think with this, we can basically do two things at the same time. We can become climate neutral, but we can also create more jobs, we can create more well-being, and we can create a higher life quality for our citizens. And that is something that is also at the core of green politics. We are a group that is fighting for social justice. And when we speak about social justice, we do not only speak about it in some parts of Europe, but we want the whole of Europe to be socially just and for people to be lifted out of poverty and deprivation. And this is why we are going to push for a stronger upward convergence, to have cohesion being strengthened in the European Union. And there also, obviously, Romania being the sixth most populous country in the European Union will play a very important role. And the last point that I wanted to mention, and there I think we also really share our political
political direction and our political positions is in the fight for democracy. We can see that in different ways democracy is under attack, also in the European Union, unfortunately, not only for people who are trying to undermine rule of law and fundamental rights, especially rights of minorities, but also by still, unfortunately, widespread corruption that we can see. We recently had a corruption scandal in the European Parliament, and Greens have always been very clear. We have zero tolerance to corruption, and this is also what we are going to continue to fight for in the European Parliament. I just quickly want to say, because I think this is a big topic and a big discussion point here in Romania, that as Greens, we have always been very clearly pushing for Romania to join the Schengen area. We think that Schengen is one of the biggest achievements of the European Union, traveling freely in a common European Union. And this is something that also Romanian citizens should benefit from. So lastly, I wanted to say we are obviously very happy that we now have more muscle to fight for these progressive and green ideas. You know that as Greens, we are the biggest green group we have ever been in the European Parliament. We still have a slight overrepresentation of North and Western Europe, and we are very happy that now with a Romanian voice, we can shift that. But we are not only growing in the European Parliament, we are also growing on the national level. We are currently in six governments in the European Union, and we want to, with all the different levels of government and of democracy, to work together to move forward in the green transformation, to have a more socially just continent and a more democratic continent. Thank you very much. Mi s-a cerut doar să rezum, să nu fie neclarități. Doamna copreședintă a vorbit despre sprijinul pe care l-am primit în, și recepția bună și pozitivă pe baza influenței pe care o am în Parlamentul European, dar și faptul că avem aceleași idei și luptăm pentru aceleași obiective. Apoi a spus, și asta vreau să spun și eu, că Mișcarea Verde nu este doar despre mediu, niciun caz, și că transformarea asta a Europei are și o parte mare de investiții, vine cu foarte mulți bani. Nu este o transformare de reglementare în care ți se cere să schimbi una și alta fără să ți se dea și mijloacele. Dincolo de aceasta, ea a spus și de oportunitățile de joburi care vin cu asta. Am o listă întreagă de companii din industria auto-moto care doresc să investească în economia verde, în transformările de care e nevoie. Vă amintesc că România depinde complet aproape pe partea de construcția de mașini de piețele din Germania și din Franța. Și dacă ele au dat tonul că în direcția aia se merge, și ele, bineînțeles, vor profita de pe partea aceasta. Și apoi am mai vorbit despre justiție socială și despre coeziune, despre țările mai sărace. Trebuie să ne amintim că după pandemie mulți au băgat, au pompat foarte mulți bani în economiile astea mari, Franța, Germania, iar cele mai sărace nu pot, n-au aceiași bani să pompeze ajutoare de stat, mă refer, și atunci este nevoie o politică de coeziune la nivel de UE pe care o susțin și eu. Și în ultimul său punct a fost pentru că România este a șasea țară ca mărime din Uniunea Europeană, trebuie să luptăm pentru democrația ei și Grupul Verzilor nu are niciun fel de toleranță față de corupție. Ați văzut că a fost un scandal și în Parlamentul European față de care Verzii nu au niciun fel de toleranță și că se bucură că la partea nord-vestică, să zicem, de care e partea de principală a Verzilor, acum vine și o parte estică, pentru că trebuie să fim și noi la masă. Mulțumesc, aș da cuvântul lui Thomas Weitz din Austria să ne spună și el câteva cuvinte. Thank you, Nico, and welcome all of you, and thanks for welcoming us here today. First of all, I think some of you know that I have been quite active also in Romania, especially when it came to forestry issues, especially when it came to the involvement of Austrian companies related to processing stolen wood, illegally logged wood, but also in terms of environmental pollution, air pollution, and other cases. And so I've been quite active in Romania most of the time in close cooperation with your civil society. And
Fortunately, Romania has a very active and very impactful civil society, which I think is enormously important for your country. Unfortunately, still the political representation of these topics is very fragmented, even though you see whenever there is cases happening that there's big parts of society concerned about environmental questions, as environmental questions also relate to the daily life issues of citizens. It's a daily life issue whether you can drink the water that comes out of the tap. It's a daily life issue whether you can breathe the air in your city or in your village without getting ill. And it's also a daily life issue to see your own natural heritage of forests disappearing in front of your own eyes, sometimes stolen by criminal gangs, sometimes bought up by Austrian companies that make enormous profits on that. And through all these years, I and many of my colleagues tried to represent these questions on the European level in the family of green parties in the European Parliament, where I also am a member. And what we lacked and what we were longing for was real representation of Romanians for Romania in the European institutions when it comes to all these environmental and social questions. At the end of the day, most of these questions are social questions, because who is the ones living next to the most polluted areas? It's most of the time low-income people. Who are the ones that cannot afford to buy bottled water for drinking? It's the least income groups. So it's very much related to each other. And so now, through Nicu Ștefănuță, not only joining the parliament, but also has applied to become an individual member of European Green Party, which is possible for members of the European Parliament, has applied already to become a member. We will process that and most likely, and I would say most expectably, vote positively in our next Congress in Vienna. As we are the Greens, we are organized in a very basic democratic structure, so it's not the board deciding with the Greens, but it's the assembly of the Green member parties of the European Union that will take a final decision. This is how we Greens function. And so we very much welcome now to have a representative, a very trusted, a very competent member of the European Parliament that can advocate on the European level for all these important topics that we have and jointly are fighting for on the national and international level. And this is something that gives me a lot of hope and a lot of also backing for all the work we do. And this is why I joined this press conference here today, also to publicly welcome that very much and express that also towards the public here in Romania. So I think with these words, I will stop this first intervention, and I think we're open for questions. Yeah. And then if there's other questions, then please just ask me. Scurt rezumând, domnul Weitz a vorbit despre reportajul publicat curând de revistele Spiegel, VDR, etc., cu lemnul furat din România, din care au făcut bani serioși companii austriece. Nu a dat numele acestor companii, dar sunt în acea publicație. A vorbit și de asemenea de faptul că oamenilor le pasă de apa pe care o beau, de aerul pe care îl respiră, de pădurile care nu mai sunt, și atunci este nevoie de o voce a lor. A spus că este nevoie de reprezentare reală în instituțiile europene, care a cam lipsit din România în acest domeniu, adică ne-am cam furat căciula, n-am fost prezenți și rezultatele se văd. Iar a mai spus și că este o chestiune și socială, pentru că oamenii care trăiesc lângă gropi de gunoi, care nu își permit să cumpere apă îmbuteliată, care sunt până la urmă și oamenii care sunt mai nevoiași, și atunci este până la urmă și o chestiune de egalitate și de social. A mai zis la final că am aderat, așa este, am aderat și la Partidul Verde European ca membru individual din România și că voi participa ca atare sau decizia va fi luată ca atare la congresul din Viena care urmează. Bun, aș vrea să luăm întrebări, pentru că sunt probabil multe teme și sunt multe și pe agenda zilei în România și ar fi bine să le răspundem. Ioana, poți să dai tu interviul microfonul? Da. Da, da, da. Poți să traduc eu. Da. Okay. În momentul de față, în ultimele sondaje, vorbeați dumneavoastră de politica verde din
fapt, singurul partid din România care este membru în Partidul Verzilor Europene de mulți ani, a avut așa 1,4 și ultimul sondaj 2,7 ca intenții de vot, mă refer ca sondaj. În acest context, cum vedeți dumneavoastră o colaborare sau ceva concret în viitoarea dumneavoastră activitate politică? Ținând cont că acum ați anunțat că doriți să intrați în grupul Verzilor Europeni. Da. Did you understand? Yes. Yeah. Ok. După mine, o colaborare cu toate forțele care există e necesară. Cred că ar trebui să gândim serios și să trecem dincolo de orgolii, de rivalități sau de tot felul de lucruri de acestea, care sunt uneori inevitabile în politică, și să ne gândim și eficient, pentru că este un electorat totuși potențial foarte important acolo. Este și un electorat mut, care nu este adus la urne, pentru că nu avea opțiuni până acum, și el trebuie adus la urne. Deci da, confirm, este nevoie o colaborare, este nevoie o cooperare cu toate acele voci care se regăsesc în această zonă. Și nu este doar partidul menționat dumneavoastră, sunt și mai multe, unele noi apărute, și este nevoie ca toate aceste forțe să se unească, pentru că în zona asta Uniunea chiar face forța. Vorbeam în contextul în care acest partid este deja membru în Partidul Verzilor Europene, adică în grupul. Do you want to also say something? Because you are from the party. Yes, because you also speak about the new co-president of party. After the Congress. No, reality is that we have one member party here in Romania, which is Partidul Verde. Unfortunately, Partidul Verde was not able to attract enough voters and to take full representation of the green sector. They have been choosing new chairs now, and there's some encouraging movements there, so I see that positively. Still, there's many more actors in Romania that work on the green, progressive, and also social side. In fact, Greens since the 80s and 90s, we have strongly developed much further than environment. Today we are very active on industrial politics, on trade politics, on all societal levels. So we formulate and we integrate policies that cover the whole range of what our societies need. And in this development, we also need to find new alliances, bigger alliances. We need to integrate more partners for a broader representation. And this is something I'm working on since many years. There's different partners, so I'm not just cooperating with our member party, but also with other partners here in Romania. And I see that this move also of Nicu Stefanuța to join the group may be an encouraging moment to think about further cooperation. But this is left to the local actors here. And if you want more detailed information on that, you need to ask the local actors here on the ground. Okay, and dacă te rog să fiu foarte clar, ținând cont că dumneavoastră sunteți austriac, cum vedeți dumneavoastră votul Austriei împotriva intrării României în Schengen? Yes. Now, there was a very clear statement from my colleague already. We Greens regret this decision that has been taken by one of the two coalition partners without actually even consulting and considering the position of their coalition partner. We have been criticizing the decision of the Conservative Party of Austria led by Chancellor Nehammer publicly. We think this was a wrong decision. It was a clear mistake and especially a wrong signal to the region. But not just a wrong signal, this decision or the block of allowing Bulgaria and Romania into Schengen zone was not based on substantial arguments. It was more a move for internal positioning, so for internal Austrian policies. And I regret very much that our Chancellor has been using this decision, upsetting our
well-perceived cooperation partners here in the region by this, and we are working within the Austrian government to reveal and this decision as fast as possible and to come to a positive vote from the Austrian government to finally accept Romania and Bulgaria into Schengen, which both countries should be long overdue being entered the Schengen zone. So there's a very clear position from our side and also a very public criticism of a quite lonely decision of the Conservative Party of Austria. Interview. Am declarat acest lucru pe baza a ceea ce văd. Nu s-a schimbat strategia, nu s-a schimbat echipa. E ca și când ai luat 5 goluri într-un meci și mergi cu același portar, cu aceeași apărare, fără niciun fel de schimbare. Și nu văd niciun plan strategic de țară, nu văd vizite de stat, nu văd raportări lunare. În aceste condiții, șansele sunt mici. Pentru că dacă nu schimb nimic, nu se schimbă nimic. Așa funcționează politica europeană. De asta am declarat acest lucru și nu e, în niciun caz nu-mi doresc așa ceva, Doamne ferește. Lupt pentru Schengen de ani întregi, ca om care are bugetul Uniunii în mâini, am pus ani întregi, 10 milioane, 20, 50 anul trecut, pe frontiere, în plus, la frontiere, tot în fiecare an. Ca să nu existe exact argumentul ăsta că nu sunt suficiente bani sau resurse la frontiere. Sunt, însă politic, din păcate, cred că echipa actuală nu face față. So that you hear it on the... I'm preparing the question. About Romania have a legislation about 5% to... Yes, in Parliament. Mm-hmm. But in 2014 in Germany, it was another problem about this... despre acest prag de 5%. România ar trebui să schimbe acest prag de 5%, ținând cont că și Germania a avut aceeași problemă legată de... Pentru că astfel, partide mici, de exemplu, Verzii, ar fi foarte greu să intre în Parlament. Sau alte partide care din... Deutschland hatte auch den 5% Schwelle, die 5% Schwelle für die Europawahl. Das hat sich geändert. Müsste auch Rumänien das ändern. Damit vielleicht eben kleinere Parteien auch eine Chance haben, um vertreten zu sein. Mm-hmm. Okay, sorry, now I have to go back to English because it was just translated in German. You know that right now we do not have a threshold, but actually now it has been decided that with the ratification of the Direct Electoral Act from 2018, there is going to be a reintroduction of a threshold, which is not going to be 5%, but as far as I'm informed, it's they are planning to make it 2%. So not for the next European election, but at some point. Obviously, the exact way of how this is being done is on the member states, but I think that if there is not a very strong argument to have a threshold, and that was the point that the Constitutional Court in Germany made, that there are a lot of parties from different member states and that there can be stable working political groups inside of the European Parliament even without a threshold, I think lowering thresholds is something that obviously gives more possibility for citizens to choose between different political actors. So we in Germany have been very critical of reintroducing this threshold for the German case, and I think it's also something that we should continue to talk about to keep these kind of thresholds as low as possible, because obviously then citizens have a higher variety of parties to choose from, and I think it's something that we can see in the European Parliament also represents a stronger diversity of different voices for decision making. Clarify the 2%. Is it in the German case or in the European? It's in the German Germany. I think it's only Germany and Spain for whom this electoral law applies.
and we are now ratifying this okay. electoral act and then we would introduce okay. Scuze, am vrut să clarific, să fie foarte clar și pentru dumneavoastră. Într-adevăr, deci întrebarea vorbea de eliminarea pragului electoral, care în Germania și în alte țări a adus beneficii, pentru că a adus la mai multă diversitate a partidelor. Trebuie să o spunem și pe românește, faptul că ții un procent înalt, de fapt duce la un oligopol. Intră numai cine trebuie în politica românească. Și nu este normal. Sunt discuții acum despre un prag electoral de 2%. Am dorit să clarific dacă este vorba de am înțeles că în Germania și Spania. După cum știți, și la alegerile europene acest prag este diminuat conform legislației europene. Deci țările membre pot avea acest prag, nu este de dorit, asta spune și legislația europeană, nu este de dorit să ai un prag atât de înalt. Pentru coaliții în România pragul este și mai înalt, dar în mod specific pentru europene este la 5%, ceea ce este grație legislației europene. După mine, acest prag nu ar trebui să existe, ar trebui să fie eliminat în politica românească. Ați văzut și acel caz câștigat de un mic partid românesc pentru reducerea numărului de membri pentru înființarea unui partid. Înainte era la 25.000, iar la Curtea Constituțională s-a câștigat dreptul a 3 oameni să formeze un partid dacă vor. Vă dați seama că și acel prag de 25.000 era făcut să controleze piața politică, să nu intre oricine. I added a few words about reducing the situation in Romania. Yes, yes. Super fine. Dacă mai sunt întrebări din partea presei, mai ales, adică Mai sunt? Okay. No? Okay. Good. Atunci vă mulțumim tare mult pentru că ați venit la conferința de presă. Suntem foarte onorați să avem oaspeții aceștia importanți. Am fi putut să discutăm un pic și despre chestiunea mașinilor, care e atât de discutată în România. Chiar la ora asta în Germania au loc schimbări majore în privința și discuții majore în privința chestiunilor pe care le vedeți și dumneavoastră la televizor. Mesajul meu este unul. Această legislație a fost discutată de 2 ani de zile. Germania și industria au fost implicate în aceste discuții. Au votat pentru. România a votat pentru în octombrie anul trecut în Consiliul de Ministri. Deci, nu credeți ceea ce se vinde la televizor. Nu este un atac împotriva românilor. Dimpotrivă, industria este participantă la aceste discuții. Vor exista foarte multe joburi în ceea ce privește zona aceasta. Deja Ford și Dacia și multe alte întreprinderi care produc la noi anunță dezvoltări ale capacităților lor de producție pentru viitorul acesta cu mai puțin combustibil fosil. Deci, suntem foarte bucuroși să discutăm, să explicăm românilor adevărul despre toate aceste măsuri. Încă o dată mulțumim pentru că ați venit aici.